femeie și am încercat să mă comport firesc, să fiu supusă, blândă, chiar nedie, să plâng, să sufăr, dar și să iubesc. Eu n-am ales, dar fostam fiică, soră și mi-am trăit norocul meu pe lume. Și apoi cu voie fostam soață, noră, dacă mă strici, femeie, e al meu nume. Eu n-am ales, dar griji fără pricină, asemeni unor patim ce aprind focul, au îndrăznit să-mi stingă din lumină. Și le-am urmat și cântecul și jocul. Eu n-am ales, fără să bag de seamă, cu atâtea daruri viața mi-a gătit, mi-a dat minirea sfântă de a fi mamă. Eu n-am ales, dar celor m-a iubit. Mama.
și a fost bunica. Așa suntem femei între femei. Părem nimic și nu semnăm nimica, doar niște ele ce slujesc pe ei. Ei neglijenți, iar ele foarte calme, ei încurcând ce ele limpezesc. Ei numai tălpi și ele numai palme, acesta e destinul femeiesc. Și în fond, ce fac femeile pe lume? Nimic măreț, nimic impunător. Schimbându-și după ei și drum și nume, pun lucrurile iar la locul lor. Cu atâția pași ce au făcut prin casă și pentru care plată nici nu cer, de-ar fi pornit pe o cale glorioasă, ar fi ajuns și dincolo de cer. Așa e mama și a fost bunica și ca ele mâine eu voi fi. Ce facem noi, femeile? Nimica, decât curat și uneori copii. Suntem veriga firului de ață, cu fiecare lanț făcut din doi. E greu cu noi, femeile, în viață, dar e și imposibil fără noi.